Salutare tuturor, bine vă regăsit la un nou videoclip. Astăzi am cumpărat o găină de mutație japoneză. Am achiziționat-o. Ea este una roșie. Știți că am avut doi cucoși, o găină și mai am achiziționat găina asta. Ia uitați-o, de mutație japoneză. Ia uitați-o cât de blândă este. Am cucoșul ăla alb, de mutație japoneză, cucoșul ăsta, găina asta și găina asta. Găina asta este un pic mai mică. A cumpărat-o tata de la Bacău. Aici avem cu o chichina mare. Uitați. 3 găini și un cucoș. Ia uitați. Astea sunt. Acum mergem la mii de flori. Acolo mii de flori porțelan. Și astea e flori. Ia uitați. 4 găini și un cucoș. Dacă se strânge 10 like-uri la videoclipul ăsta cu găini și porumbei, dacă se strânge 10 like-uri, o să mai postez cu iepuri. Acolo americani, aici am curtinașii, ui și masculul. Ia uitați. Uitați cucoșul și găinușile. Ia uitați. De ce am achiziționat găina de mutație japoneză? Tata a cumpărat-o. Cum v-am zis, aici am americanii. Ia uitați. Nu știu pe ce box vor să stea. S-au împerecheat. Cred că s-au împerecheat. Ia uitați. Deci nu știu unde o să-și iei boxă. De multe ori stau aici, dar se mai mută și aici. Ia uitați. Neagră asta și cu roșu. Ia uitați. Am dat un pic jos să vedeți mai bine. Și roșu. Și pe roșu l-am dat un pic jos. Ia uitați. Cam acestea sunt. Ia uitați. Americane. Și găina și cu cucoșul de bărboase de anvers. Ia uitați-le. Cam astea sunt. Deci dacă strângem la videoclipul ăsta 10 like-uri, o să fac un videoclip cu iepuri. Eu am fost Darius și puteți să vă abonați și să dați un like.